Bine ai venit pe site-ul lauragalic.ro. Prin acest video am vrut să te ghidez, dându-ți niște informații prin întreg procesul de a plasa o comandă la noi. Eu conduc o echipă de câteva femei cu mâini magice și aici, în atelierul nostru mic și cochet, producem tot ce vezi pe site, cap-coadă. Adică le gândim, le croim, le confecționăm și apoi le trimitem oriunde în lume, peste tot în lume. Fiind un atelier micuț de croitorie, procesul de confecționare a unui produs poate dura puțin, în funcție de ceea ce îți dorești să comanzi, în funcție de câte produse sunt, în funcție de cât de personalizat este, poate dura undeva între o săptămână, poate 2-3, în funcție de produse. Deci puțină răbdare o să fie numai bine. De asemenea, tot din acest motiv, pentru că suntem un atelier micuț de croitorie, uneori ce materiale o să vezi pe site nu mai sunt disponibile, dar nu e nicio problemă pentru că săptămânal noi primim, căutăm materiale de calitate și îți stăm la dispoziție pe WhatsApp cu o grămadă de poze, cu variante, cu recomandări, cu sfaturi. Deci, până la urmă, o să iasă totul în favoarea ta, a tuturor, pentru că ajungem să nu avem produse făcute în masă, nu ajungem să ne întâlnim pe stradă cu cineva care poartă fix același produs, același material. Deci, eu zic că este un plus. După aia, tot din acest motiv, pentru că suntem un atelier mic de croitorie, nu avem timp să facem stoc de fiecare dată. Avem câteva produse pe care le poți vedea la rubrica Sales, care sunt disponibile la livrare în 24 de ore, 48 maxim. Dar cam atât ar fi, pentru că noi ne bazăm mai ales pe lucru personalizat, doar pe modelele noastre. Nu facem orice model, încă un lucru important. Facem doar ceea ce vezi pe site, cu mici modificări. Suntem flexibili, modificăm materiale, facem pe dimensiuni, dar trebuie să fie modelul de bază de la noi. După aia, măsurile noastre standard diferă foarte mult față de ceea ce vezi în comerț. Deci trebuie să te măsori, după cum este specificat în videoul de mai jos. Trebuie să te uiți cu atenție la tabel și să alegi o măsură standard corespunzătoare. Eu sau o colegă o să stăm la dispoziție pe WhatsApp ca să te ajutăm, să te ghidăm, să-ți spunem dacă ai măsurat ceva greșit sau să te ajutăm în procesul de măsurare, fără nicio problemă. Noi lucrăm pe manechine reglabile, deci ce măsuri îmi trimiți sau incluzi în formularul de comandă, noi introducem manechinele de croitorie și atunci adaptăm tiparele noastre standard la dimensiunile tale. Deci riscul de a nu se potrivi, dacă măsurile sunt date corect, este aproape zero. Dar chiar și așa, dacă cumva ceva se întâmplă și pur și simplu nu se așează cum trebuie, noi asigurăm garanția produsului. Adică dacă ceva nu este în regulă, îl trimiți înapoi, retușăm și trimitem înapoi. Și asta mi amintește de un alt detaliu foarte important. Acceptăm returul de orice fel, nu contează. Atât timp cât nu este purtat și este în stare perfectă, îl acceptăm. Poate fi și personalizat pe dimensiunile tale, poate fi altă culoare. Nu e nicio problemă. Noi ne asumăm riscul, pentru că este un risc atât de minor, rata returului e foarte mică și atunci ne permitem să îți dăm libertatea de a avea siguranță în a comanda. Deci, stai fără griji. Personalizăm modelul. De exemplu, dacă vezi un produs care îți place, dar poate nu-ți place culoarea, poate vrei decolteul mai puțin adânc, poate vrei mâneci, modelul de pe site nu are mâneci. E perfect ok, suntem flexibili, putem să ne adaptăm nevoilor tale, doar tu porți modelul, noi venim cu niște sugestii, venim cu sfaturi dacă ai nevoie, alte materiale, în funcție de ce-ți dorești tu să iasă. Eu îți vin la dispoziție cu sfaturi, cu alte recomandări, cu materiale. Avem materiale de foarte înaltă calitate, bumbacuri, stofele noastre, atât cele subțiri cât și cele de paltoane, sunt de lână. În proporție de minim 50%, cele de paltoane, spre exemplu, sunt 98, dacă nu 100%, mare majoritate lână. Unele sunt postav de lână, deci sunt o splendoare să le atingi și să le privești. Nu știu, dacă mai sunt alte întrebări, eu îți stau la dispoziție pe WhatsApp,
Orice întrebare ai avea în minte, eu sunt aici și abia aștept să văd ce ai să-mi spui. Pa, pa!